Deși în mare parte producătorul francez Peugeot este recunoscut ca un producător de buget, asta nu înseamnă că nu asamblează și automobile aparținând altor segmente superioare. Așadar, clipul meu de astăzi va aduce în atenție modelul Peugeot 407, dar nu orice versiune, ci cea cu înclinații sportive și anume cupeul acestui model. De aceea, trebuie să reținem că Peugeot 407 este fabricat în trei formate principale de caroserie: sedan, break și bineînțeles coupe. Mașina aparține segmentului D, așadar vorbim despre un automobil de mari dimensiuni. Astfel, automobilul are numai puțin de 4,6 metri pentru versiunea sedan, 4,7 metri pentru cea break și chiar 4,8 metri pentru modelul nostru, versiunea coupe. Așadar, este un automobil cu adevărat mare, în special privind prin prisma europeanului. Mașina este construită după un format specific producătorului francez, respectiv în configurație totul față. Așadar, simplu constructiv, ieftin, subvirator prin excelență, o mașină care nu ridică probleme de ordin tehnic și se încadrează ușor în tiparul general după care se construiesc automobile în ultimii ani în Europa. Nici motorizările ce se pot găsi pe 407 nu sunt deosebite, fiind în general de tipul 4 cilindri în linie, cu 4 supape per cilindru și cu chiulase având 16 supape la dispoziție. Cilindreiele folosite pentru acest autoturism au pornit de la 1,6 litri în versiune diesel și au urcat până la 2, respectiv 2,2 litri, toate fiind supraalimentate. Peugeot a oferit însă și niște motoare mai aparte, în configurație V6 de 2,7 litri și respectiv 3 litri, ca vârf de gamă pentru motorizările alimentate pe motorină. Acestea, de asemenea, deși aveau o cilindrie mărită, primeau și un sistem turbo, astfel că ajungeau să ofere chiar 201-238 de cai putere. Motoarele alimentate cu benzină veneau în format 4 cilindri în linie de 1,8, 2 și 2,3 litri sau în versiunea de top în configurație V6 asemănător cu cele diesel, având o cilindrie mărită până la 3 litri și 24 de supape pe întregul motor. Astfel că puterile oferite porneau de la 116 cai putere și urcau până la 208 cai putere în cazul motorului cu codul ES9A. General vorbind, deși era un automobil mare și cu greutate importantă, 1,5-1,8 tone, nu existau diferențe prea mari de performanță între versiunea entry-level și cea de top, astfel că cea mai slabă benzinară atingea 100 de km/h în 11,3 secunde, iar modelul de top în doar 8,7 secunde. La fel se întâmpla și în cazul vitezei maxime de plafon, valorile fiind 200 și respectiv 235 de km/h. Acest lucru releva clar că nu totdeauna era necesar să-ți achiziționezi versiunea de top, pentru că aici și cea mai slabă din gamă oferea deja performanțe mai mult decât suficiente. Însă Peugeot a ales să arate că are capacitate tehnologică și putea oferi mai mult. Și ca să fie toată lumea mulțumită, 407 a fost oferit și cu o gamă largă de transmisii, de la cele mecanice simple cu 5 și 6 rapoarte, până la automatele ZF și iSyn, cutii însă de proveniență germană sau japoneză. Pe parte de design, Peugeot 407 era o mașină cu linii simple, cursive și nu ieșea în evidență în mod deosebit. Asta nu înseamnă că nu era un automobil elegant, însă se prezenta clasic și cu o imagine relativ ștearsă, motiv pentru care și-a fost oarecum subevaluat. Totuși, caracteristicile de asamblare, materiale și spațiu interior erau superioare, arătând că marca franceză putea face atât mașini de buget, cât și automobile distinctive și deosebite, care se încadrau ușor în segmentul superior de automobile.